Ușor, așa, așa, tot așa. Ok, hai drept acum, hai drept. E ok așa? Dă-i tot așa, dă-i tot așa. Hop, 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 gata. Perfect. Acum dreapta un pic, adică spre mine. Bun. Și acum stânga. Dar nu de aici am pornit. Lucifer, tu-ți bagi joc de noi? Haha, numai acum v-ați prins. No bine, știi ce, grasule? Dă-i drumul aici și vedem noi unde o punem după. Care-i șmecheria cu cușca? Păi am ajuns împreună cu grasul să... Am știu că sunteți gay. Haha, futu-vă nați de poponari. Vă dați că nu-ți eu prin preajmă, așa-i? Ascultă până la capăt. Zi, grasule, își face coițe treaba cu puțulica aia mică. Lucifer, n-am chef de asta acum. Voiam să zic că am ajuns împreună cu grasul la concluzia că se înjură prea mult în casa asta. Așa că am luat cușca asta și de fiecare dată când unul dintre noi înjură, trebuie să stea în cușcă o zi întreagă. În ritmul ăsta poate mai renunțăm și noi la vulgarități. Ce prostie! Știind acum că dacă înjur, trebuie să intru în cușcă, chiar crezi că o să mai fac? O, Lucifer, și ziceai de grasul că e naiv. Nici nu trebuie să te mai abții de acum, că deja ne-ai înjurat. Ții minte că mai înainte ne-ai făcut poponari. Da, am zis-o din drag. Treci. Să știi că nu-i corect. N-am știut că am început deja. Cât trebuie să stau aici? O singură zi. Hai că nu e așa mult, o să vezi că o să treacă repede. A, ok. Apropo, grasule, să știi că înainte să plecați după cușcă, te-o înjura coițe. Bună încercare, Luci. Știu ce încerci să faci, dar nu o să-ți iasă. M-ai înjurat, mă, pulă? De ce pizda, mă, mă înjuri? Ești atât de prost încât să pui botul la vrăjeala asta? Nu am zis nimic rău de tine. Ce v-am futut? Ei, numai vina ta, grasule. Îmi pare rău, coițe. Numai mie îmi trebuie la baie. Super, asta lipsea.